Asta o să vă arăt. O să vă arăt cum este GTA Vice City. O să fac un videoclip cu să-l descărcați. De la început. Și mergem la mașină. Este un scuterino. Să dacă să pe mâna eu am prins-o. Să pe lângă de aici știu cum să fac, dar să facem un videoclip, dar cam arme. Sunt picuță de asta. Armerie. Deci, cred că știu. Și după aici o să luăm. Așa și apoi. Aici și merge tot în față. Un motor ambalat. Uitați-vă! Mama. Nu știu unde. E poliția. Pistol. Vreau un pistol. N-am bani. Trebuie să am misiuni. Motorul. Unde ce trebuie să fac? Deci trebuie să mă duc aici. Ce căută mașina pe acolo? Motherfucker. Self-control. You show me yours, I'll show you mine. It's Flash FM. 65 bracelets. Dirty street trash clothing. Something missing? Leave the look. Bă. Top guy. Слива. Где ты был? Какой? Asa indo. What you got? Asa. Где? You look sexy. Hello, Sonny. Tommy, it's been too long. I know. You're just overwhelmed with emotion. 15 years. Seems like only yesterday. I guess that's a perspective thing. Hey, doing time for the family is no piece of cake, but the family looks after its own, okay? So how'd the deal go down? You sitting on some white gold? Look, Sonny, we were set up. The deal was an ambush. Harry and Lee were dead. You better be kidding me, Tommy. Tell me you still got the money. No, Sonny. I don't have the money. That was my money, Tommy! My money!
You better not be screwing me, Tommy, because you know I'm not a man to be screwed with. Wait, Sonny. You have my personal assurance that I'm going to get you your money back and the drugs, and I'm going to mail you the dicks of those responsible. Hey, I already know that. You're not a fool, Tommy, but I warn you. Neither am I. If it was anybody else, you'd be dead already. But because it's you, because we got history, I'm gonna let you handle this. Look, Sonny, you got my word. I'll be in touch. Mamă, s-a certat rău de tot. Duc repede. Sper să mai fie o tăpârcă, că dacă nu fac rău. Da, mai... Asta îmi place, că pe GTA 5 eu o las pe cele vechi GTA. Am și pe PlayStation, nu am cumpărat pe Mag. E descărcat și GTA Vice City și GTA San Andreas și nu știu ce GTA e, dar știu că e descărcat doar pe un CD. E foarte ieftin. 100 de lei. Și 3 jocuri băgate în el. Și GTA. Și versiunea veche e tare rău de tot. Pentru mine, dar pentru voi nu știu cum e. Cât persoane repede că una singură sau unul. Merg. Într-un moment, mamă. Apoi... Cred că într-un... M-a răzurlit-o la... Dați-o, bă! Își fac pe acolo și să mă uit pe acolo. Flash FM, and if it's number one, you're gonna hear it all day, baby. It's so totally awesome. You know, someone just called me up asking if this was Musty Pines, and I'm like, for sure. These songs never get old. Here's one for the high school prom. Gag me with a spoon, and I mean that in a good way. Go get some sleep, he says. I have been sitting in this chair all night with the lights off, drinking coffee. This is... Am dat skip. Unde este? Song. Da, și cam acesta a fost episodul. Să zic că... Stai.